Salut! Astăzi vorbim despre Coreea de Sud. Știați că pe foarte multe mașini din această țară puteți vedea mici bureți albaștri lipiți pe laterale? Acești bureți sunt folosiți pentru a proteja mașina atunci când este transportată din fabrică, iar coreenii preferă să-i păstreze ca măsură de siguranță în trafic, dar și pentru a le arăta celor din jur că automobilul este unul nou. Dacă vă aflați într-un lift, veți fi nevoiți să apăsați pe litera F dacă doriți să urcați la al patrulea etaj al clădirii, deoarece coreenii consideră cifra 4 aducătoare de ghinion din cauza similitudinii fonetice cu pronunția cuvântului moarte. Iar dacă vreți să economisiți bani atunci când achiziționați o proprietate, căutați apartamentele sau casele care au în adresă mai multe cifre de 4, deoarece valoarea lor este semnificativ mai mică. Invitata de azi este Lydia Shin, profesoară de limba și cultura coreeană. Aflăm mai multe cu ajutorul Adelinei Tocitu de la București FM. Bun găsit! Astăzi, într-un nou episod al proiectului România a doua casă, vă invit să o cunoaștem pe doamna Lydia Shin. A sosit din Coreea de Sud, în București, în iunie 1998, pe când era studentă ca misionară. A predat limba coreeană la Școala Coreeană din București, apoi a urmat cursurile Facultății de Litere a Universității din București, masteratul și studiile doctorale la aceeași instituție. În prezent este profesor de limba coreeană și de cultură coreeană, caligrafie Hangul, la Institutul King Sejong din București, din cadrul Universității Creștine Dimitrie Cantemir. Acest interviu se desfășoară în limba română și vreau să vă mulțumesc, doamnă Shin, pentru că ne oferiți oportunitatea să vă cunoaștem și pentru că ați acceptat să împărtășiți cu noi povestea dumneavoastră. Bună ziua! Mulțumim pentru și această șansă de a povestesc despre viața mea sau experiențele în România. Mulțumesc! De asemenea, dorim să mulțumim încă de la început Universității Creștine Dimitrie Cantemir pentru găzduire, pentru că realizăm acest interviu într-una dintre sălile de curs. Doamna Shin, erați studentă când ați venit în România ca misionară. Care au fost primele impresii despre București de atunci, din 1998? Când am aterizat în România, 1998, vă dați seama că orașul București nu este încadrat ca un oraș Uniunea Europeană, nu aparent luxos, clădirile mai închise, străzile circulau mai mult marcația populară și da, dar simt căldura din acel orașul care previn inima oamenilor din România, da, așa. Care au fost și primele diferențe pe care le-ați simțit între România și Coreea de Sud? Pentru că în momentul în care ajungi într-un loc nou, eu sunt convinsă că, într-un fel sau altul, există un termen de comparație. Da. O viață, dacă este comodă cu cumpărăturile, că coreenii mănânc fiecare zi masa principală, mâncarea principală e orez. Cam greu să găsesc orezul și alimentele prin care să fac mâncărurile preferate. Da, și nu erau multe magazine în vremea atunci și magazinele se închideau foarte repede, cam ora 5 după amiaza, că nu mai sunt să mai mă duc undeva să cumpăr. Cam și în weekend erau majoritatea lor sunt închise. Cam asta a fost impresiile cu primii ani. Dar de ce ați ales România și nu o altă țară ca să veniți? Când m-am căsătorit cu soțul meu, a avut un scop comun de a merge în România, cam primii misionari
protestanți, dar în același timp ca o studentă în care studieze în acea țară, să învețe, să trăiască cu tinerii, studenții, să învețe coreeană și să învețe împreună cu Biblia. Așa că, ne-am căsătorit și pregăteam, după 2 ani, noi am venit în România cu acest scop, da. Cum v-a schimbat România ca persoană după atâția ani petrecuți aici? Făceam noi un calcul, sunt 27 de ani acum, sunt mulți. Da, da, așa este. Trecând acești ani, și vrând nevrând, am devenit ca o româncuță asemănătoare, deschisă, prietenoasă, călduroasă și burbureață. Și pentru că eram, o coreeancă, o standardă, mai, da, mediu, persoană caracter mediu, mai tăcut, mai închiși și mai timizi, da. Dar, țara România, mi-a dat un dar, comunicativ și, m-a transformat. Da. Ați predat limba coreeană la școala coreeană din București, după care v-ați înscris la facultate, ați urmat masteratul, ați urmat și studiile doctorale la Universitatea din București. În prezent sunteți profesor de limba coreeană și de cultură coreeană și caligrafie Hangul la Institutul King Sejong. Vreau să vorbim despre activitatea dumneavoastră la institutul care se află în cadrul Universității Creștine Dimitrie Cantemir din București, dar mai întâi vreau să ne spuneți cum a decurs procesul de formare și de învățare? Pentru că a fost unul de lungă durată. Da. Aveam o dorință, puțin v-am explicat, motivul prin care am venit în România, de a studia și de a trăi, împreună între tinerii, în societatea respectivă, și având, un motiv, scop, dornic, venirea în România, de a învăța și a trăi printre, tinerii români și, totuși acest motiv, trăia în inima mea și, am întâlnit, și, vorbit cu oameni din facultate, am, întâlnit o persoană, fostul, prorectorul acestei universități, avea, dorința să deschidă un institutul cultural de limba și cultura coreeană. Și împreună, și noi am depus, acte, da, să facă acest lucru, fiecare an, 3 ani la rând. Primele 2 ani, da, nu reușeam, totuși, m-a perseverat și continuat. A 3 ani, anul 2022, noi am reușit să, înființăm Institutul King Sejong. După care, neașteptat și mulți cursanți s-au înscris să învețe limba coreeană. Primul an, 150 cursanți, de limba coreeană s-au înscris să învețe, și cultura coreeană, încă 100 de cursanți, după asta. Cât durează să înveți limba coreeană? Știm că românii sunt tot mai atrași de limba coreeană, dar cum este cazul caligrafiei Hangul? Există interes, există curiozitate? Cam cât durează? Întâi, cât durează de a învăța limba coreeană? Avem 8 manuale ca să învățați de la începători până la intermediari, da? Și fiecare manual, regim de învățat 60 de ore, 3 luni jumătate, înseamnă dacă învățați 4 ore pe săptămână, standard la cursuri. Caligrafie, începători 9 săptămâni, adică cum să țină, pensula, cum să, da, învețe stilul tradiționale coreene și după aceea, nu numai, și să găsească stilul propriul, de scris, da, și simtă și găsească și după care niște a face lucruri personalizate, cu pahare, cu lumânări și cu pop socket, fel și fel de lucruri, ca să fie un hobby adevărat, da?
câteva săptămâni, cam 9 săptămâni începători și după ce continua avansați. Da. Trebuie să le spunem celor care ne urmăresc că avem și un mesaj în spate pe tablă. Ce ați scris acolo în limba coreeană? Da, na의 da, al meu, da, și posesor, România, al meu, țara România, 제2 고향, 제2 a doua, da, 고향, țara natală, țara natală a doua, țara România a mea. Cam așa am scris. Și România a doua acasă în limba română. Credeți că popularizarea culturii coreene în România a deschis interesul românilor pentru cunoaștere și pentru dialog intercultural? Da, în părerea mea, românii sunt, deschiși și curioși, față de, altele, culturi, cât am observat și se miră și, apreciază așa de mult cele noi și acele frumusețe a lor. Da, acest lucru încurajează, pentru, interesul, intercultural. Există o comunitate coreeană activă în București, în România? Cum se manifestă aceasta? Da, există, deși, anul 1990 încep să vină coreenii să locuiască în România și chiar prietena mea este, primul corean, și care, a locuit în Coreea. De atunci și a început să formeze, acum este o organizație, sub numele, Asociația Coreenilor în România. Avem evenimentele, frumoase, periodic cu coreenii. Cea mare este anual, care ne întâlnim cu toți, strângem cu toți la oaltă în decembrie. Da, visă. Ce asemănări ați descoperit între cultura coreeană și cea românească, între limba coreeană și limba română? Da, asemănarea este că limba română și limba coreeană este limba fonetică. M-a ajutat foarte mult cu asemănare că, cum, scris și cam așa citește și fiecare literă e sunetul original, unică, și, ușor de a citi și acest lucru, citind și acele frazele, structura propoziției îmi intră, în minte și mă ajută să și vorbire. Da, ajută mult. Dar între cultura românească și cultura coreeană? Um, și cultura română și cultura coreeană. Uh, da, mm, da. Că românilor le plac să împodobească, hainele și lucrușurile cu mănuțele și, cu țesăturile. Mi se pare sunt destul asemănătoare. Da, da, cam și le plac să, uh, danseze dansul românesc și dansul corean, care ține în mână și, înconjoară în curte și în jurul casei. Da, văd că sunt asemănătoare. Există vreun preparat culinar din România, românesc, pe care îl savurați, care vă place? Da, sarmale. Nu, și mie n-am văzut un corean care locuiesc în România, nu îi place sarmale. Foarte mult îmi place sarmale, și papana și ciorbele. Mâncarea coreeană avem asemănătoare, ciorbă acru, adică cu zeamă de varză. Avem și supa kimchi, care este puțin acrișor, da. Așa îmi place, ciorbe de brută, toate ciorbele și da, îmi place. Trebuie să recunosc că varza kimchi este una dintre preferatele mele. Adică o mănânc de câte ori am ocazia, cu mare plăcere. Recunosc lucrul acesta. Dar revenind la discuția noastră, ați avut momente în care v-a fost greu și ați vrut să vă întoarceți înapoi în Coreea de Sud? Este, ne
ciudat că nu aveam așa de multe momente tocmai acele, prin care să renunț să mai stau în România. Dacă am, nu știu, cred că țara România uh, cum spune, brocit, cum românește, să stea în România, să iubească România. Dacă am momentele, cu viza, cu așa de procesele, de a Birocrație. obținerea vizei, cere multe actele. Da, puțin a fost dificil, dar, nu dacă m-a respins, cred că stăteam în Coreea, dar, totuși era urma mă acceptă prelungit. Și după aceea, primele ani, niște probleme cu financiare, neavând job, că sunt, misionară prin sursele, proprie și trebuie să muncesc. Primele, ani n-am avut job, dar din minune, ajutorul lui Dumnezeu și, noi am avut job, cât de cât. Da, este ok. Da, este. Dar dacă ar fi să vorbim despre dor, de ce vă este cel mai dor atunci când vă gândiți la Coreea de Sud, la prima casă? Da, mama mea, fratele meu și rudele, mele apropiate și, prietenele din facultate sunt în Coreea și mi-e dor de ei și mai ales sunt în sărbătoare, mari, cele din Coreea, și mi-e dor de ei, cu mâncărurile coreene, da, puțin greu să găsesc în România. Totuși, da, acela, m-am adaptat cu ai mei aici în România și cu prietenii mei care cunosc foarte bine și mâncărurile coreene, împărțeam bucuria împreună cu ei, da. Spuneam că sunteți profesor de limba coreeană și de cultură coreeană, caligrafie Hangul la Institutul King Sejong din cadrul Universității Creștine Dimitrie Cantemir și aș vrea să vă întreb cum vă inspiră studenții români? Ce anume ați învățat dumneavoastră de la ei? Hm, cum sunt, studenții români? Ei, învață cu pasiune, ei învață cu mare interes și ochii lor deja sunt foarte, aprinși și, să accepte, să asculte orice lucrurile, de a învăța și chiar, spre mirarea mea, de exemplu, o limbă, da, limba coreeană, totuși sunt diferite, alfabetele sunt diferite, deci o asemănare cu cuvintele, între ele română și, coreeană, totuși ei învață bine, adică o 3 săptămâni încep să scrie, încep să citească, oricum limba coreeană nu e ca fonetic, nu e dificil să învețe, totuși au talent de a învăța. Eu apreciez foarte mult acele talentul românilor și după aceea cultura coreeană, caligrafie, cred că, și toți admiră acele frumusețea artistă de a scrie și da, și apreciază acele scrierea, scriind intră în pacea și liniștea în inimii acel lucru, pentru că e pentru români, e un lucru valoros. După aceea le este familiar acele scrierea pensulă în filme, seriale și da, se bucură să experimenteze acel lucru. Aveți vreo experiență pe care puteți să ne împărtășiți acum cu studenții sau o amintire? Da, cred că, foarte multe, nu cred că ajung dacă terminați interviul în jumătate de oră. Foarte multe, adică, chiar dacă munca uneori că lucrez, seara, 4 ore, 6 ore predarea limba și cultura coreeană și totuși îmi capătă bucuria când văd acele pasiunea lor, îmi aduce fiecare dată tema făcută cu mâinile lor și așa de frumos scris, da, și da, după aceea, îmi aduce, videoclip prin care ei, citesc manuale și cântă în coreeană
da, foarte frumos și lucrurile făcute de caligrafie e mai frumos decât cum scrie coreenii în coreeană. Da, e bucuria mea că, ei învață și savurează acele, altă cultură ca, ale lor și îmi aduce dovezile și bucurile și, mă iubește foarte mult și îmi aduce mereu în ziua mea de așa de multe buchete de flori, bomboanele, adică nu mi lipsesc, acele, da, darurile de la ei. Ai bucuria mare. Dacă ne urmăresc persoane la această oră care și-ar dori să învețe limba coreeană, dar n-au curaj, poate că li se pare dificilă, poate că nu știu cum să se apropie, ce mesaj le-ați transmite? Și da, primul pas este de ajuns să dea, deschiderea o nouă experiență, către o altă cultură, și bucuria o să fie, mai mare, cum vă bucurați și cu cultura românească și dacă un pas cu curiozitate, da, o să vă deschidă și altă bucuria imensă, cum am observat, după cursanții mei și limba coreeană, da, unii începe: "Oh, dacă măcar o carte", da, și cred că e de ajuns să mă exprim. Dar ei învață acum 2 ani, 3 ani și unii chiar, 5 ani, indiferent de vârsta cursanți, unii mai tineret, unii mai și doamnele mai în vârstă, mulți doamnele cu anii de 50, anii de 60, acum suntem la 30% cam oamenii, doamnele și mai în vârstă, se bucură, învață, da, se poate și cultura coreeană la fel, același lucru. Ideea este, de a deschide o inimă și posibilitatea e la orice român, da. Care este cel mai valoros lucru pe care l-ați învățat în România, pe care l-ați învățat de aici? Mh. Da, da, este cel mai, valoros este o comunicare, da, comunicare, între limbi, da? O comunicare în limba coreeană, o comunicare, pentru mine a fost o mare provocare, comunicarea în limba română și, um, dar cu răbdare și, ne însușim cu acele, da, înțelegere, reciprocă a fost, cea mai, valoros lucru, tot pentru profesioniști. Dacă ar fi să descrieți România într-un singur cuvânt, care ar fi acela? Um, Ospitalitate, am zis bine? Foarte bine ați spus. Este, calitatea foarte ridicată ce am simțit, experimentat stând în România și e valoros, prin care, dezvoltați și comunitatea în România, că primiți cu, orice, naționalitate primește, venind în România cu multă, da, îngrijire și, cultură. Ce mesaj, le-ați transmite românilor care ne urmăresc acum, despre cei care vin din alte țări să muncească aici, să studieze? Ce le-ați spune românilor despre ei? Mhm. Ừm, da, da. Și da, în continuare să mențin acele ospitalitate și procesul mai eficient cu documentele vise și da, și, multe șanse de a fi, alături, cu români, da, ca prieten, ca o colegul, ca o, da, studentă, de coleg și, pentru că aveți multe talente minunate cu a învăța o limbă și primirea, musafirii, înseamnă mai multe, da, dezvoltări în țara România, împreună cu, multe feluri de, oameni din altele naționalități și țara, mă sigur, se dezvoltă foarte mult.
Pentru că ați menționat birocrația de câteva ori de-a lungul discuției noastre, vă întreb ce ar putea face statul român mai bine pentru integrarea cetățenilor străini care aleg ca România să devină a doua lor casă? Da. Țara, accesibilă și, ușor de integrat și, este, de fapt, primul pas este, viza, mm, sople mai, digitalizat, de exemplu, cum am observat, în țara Coreea, poporul corean sau străinii și au posibilitatea să depună toate actele prin net și e-guvernare, e-guvern și, e mai ușor acasă să depună toate actele și verifica răspunsurile la timp, după care, oferă, un set de, învățare a limba coreeană, tot din partea guvern, și totul este, majoritatea sunt gratuite și să învețe o limbă mai ușor și tipul de limbă pentru serviciu, pentru diferite locații de muncă și un sistem ajută, cred că, de a învăța o limbă română, din partea guvernului. Poate, acest La finalul discuției noastre, aș vrea să vă întreb ce sfat le-ați da românilor care și-ar dori să se gândesc să descopere Coreea de Sud? Ce le-ați spune? Ce mesaj le-ați transmite? Da. Țara Coreea este, istoric, multe similare, momentele, similare, invazie și după aceea independențe, luptă cu, altele, țări și colonia, după care, da, regosească poporul, da, și acele colonia. A fost și în Coreea, am observat, caracterul, român și caracterul coreeni, o parte seamănă și înțeleg foarte bine, momentele grele cum a fost și ce valoros este, despre a păstra țara, unică, independentă, și așa că e merit să, aflați și, asemănare și diferențele între țări, și atunci și bucuria voastră o să fie mai mare, devenind între 2 țări, ca prietenii, după care, coreenii, și vrea să vină în România, pentru afaceri, pentru a găsi, prietenii, prietene. Așa că, societatea o să dezvolte, acele lucruri cu business, cu entertainment și mâncarea coreeană, așa că și să se întâmple, da, învățând între reciproc. Da. Învățând împreună. Eu vă mulțumesc pentru că am stat de vorbă astăzi, pentru că ne-ați împărtășit experiența dumneavoastră, pentru că ați ales ca România să devină a doua casă și pentru că v-ați deschis sufletul în fața noastră. Vă mulțumesc că în cadrul acestui episod al proiectului România a doua casă am stat de vorbă cu doamna Lydia Shin. Este din Coreea de Sud, este în prezent profesor de limba coreeană, de cultură coreeană și caligrafie Hangul la Institutul King Sejong din București, din cadrul Universității Creștine Dimitrie Cantemir. Acest interviu a fost realizat într-una dintre sălile de curs din cadrul Universității Creștine Dimitrie Cantemir.